Pot să zic că mi-a schimbat viața 100%. Lucram în domeniul vânzărilor, mi-am dorit la un moment dat să fac un upgrade în cariera mea de vânzător. Nu văd nicio altă ocupație pe care aș putea să o am în meserie în care să capăt deopotrivă satisfacția lucrurilor pe care le fac aici, a interacțiunilor cu fel de fel de oameni. Industria în care activam înainte ajunsasem la un maxim de unde nu mai puteai să evoluezi. E un domeniu care mă provoacă. Mă provoacă în primul rând să fiu creativă. Domeniul imobiliarelor este extrem de vast. Este un domeniu foarte activ, unde evoluezi, înveți în fiecare zi altceva și interacțiunea cu clienții mi se pare cea mai importantă. Să găsesc soluții pentru oameni și asta mi-a aduce o mulțumire anume. Te simți ca într-o familie. Și am ales imobiliare pentru că nu există o limită în cât ai putea câștiga. Am gândit că dincolo de imobiliare nu cred că există un level up.